Există bilete, există o plasatoare, există două rânduri, unul de pernuțe, unul de fotolii și cel mai important, există o stagiune. Este un teatru de apartament, se numește Teatrul Lorgean, sau când mă englezesc zic Lorgean Theatre. De asta mă aflu aici să vorbesc despre Teatrul Lorgean, dar în primul rând îmi doream foarte mult să vin aici și nu cred că mi-a și permis să plătesc biletul, așa că trebuie să țin acest discurs prin care îmi plătesc intrarea. E destul de important și se leagă de Teatrul Lorgean, pentru că la acest teatru nu se plătesc bilete. Dacă vedem un actor, dacă ne întâlnim cu un actor, ne așteptăm cumva din partea lui să aibă așa un aer dramatic, să vorbească într-un fel teatral. La fel, dacă vedem pe cineva vorbind la o conferință de acest gen, ne așteptăm să fie o poveste de succes. Și relaționăm întotdeauna succesul cu finanțele. E bine, Teatrul Lorgean este o poveste de succes în felul ei, dar nu este deloc relaționată cu banii. Aici am uitat, deci să citesc. De la a doua reprezentație a Teatrului Lorgean mi-am dat seama că nu va funcționa niciodată cu bani, pentru că spectatorii la acest gen de teatru aduc obiecte. Trăim într-o societate în care trebuie să plătim ca să ne distrăm, dar totuși ne distrăm doar în momentul când nu plătim. Distracțiile MOCA sunt întotdeauna cele mai bune. Spectatorii aici aduc obiecte. Asta îi face cumva să aibă un alt fel de așteptări, pentru că aducând, neplătind, aduc obiectele alea care nu și prea știu ce înseamnă, adică nu știu ce se va întâmpla mai exact pe scenă și nu știu care este statutul lor în acea reprezentație, pentru că ei sunt foarte importanți, este un spațiu foarte mic și prezența lor, modul în care sunt chemați acolo, schimbă cumva ceea ce se întâmplă în fiecare reprezentație. Nu încap mai mult de 15 oameni, ceea ce face, chiar dacă nu-mi doresc asta, să fie un fel de teatru exclusivist. Cum ajung spectatorii la teatru? Îi sun personal, le accept, le doresc confirmarea, îi sun chiar și în ultima zi să-mi spună dacă vin și mă supăr foarte tare dacă se întâmplă ca unul dintre ei să nu ajungă, deși a spus că vine. Îi așteaptă cineva în fața blocului care le spune etajul și apartamentul. Dacă întârzie, nu mai pot intra și nu mai pot veni niciodată. Asta îi face să se simtă foarte importanți. Și sunt foarte importanți. Spectatorii la Teatrul Lorgean sunt foarte importanți. Nu este o idee foarte originală, din câte știu, primii actori care au făcut acest lucru s-a întâmplat prin Rusia, anilor 70, în perioada comunistă, când se jucau piese care nu puteau fi reprezentate în teatre mari și era o formă de rezistență. A devenit o chestie cool și știu că în Parisul anilor 2000 se joacă în continuare piese rusești în limba rusă, la care francezii vin din snobism și merg în apartamente și mănâncă prăjituri și ascultă monologe în limba rusă. Dar principala sursă de inspirație a fost un episod din Seinfeld, în care Kramer găsește decorul de la un talk show și îl montează în casă și din acel moment se comportă ca și cum ar fi un moderator tot timpul. Practic trăiește într-un decor de televiziune și asta îi schimbă radical comportamentul. Vorbim cu prietenii lui ca și cum ar fi fost invitați, nu prieteni. Și o altă sursă de inspirație a fost concertul de la Miercurea Lejeră, nu știu dacă știți, la Centrul Dansului, în fiecare miercuri sau aproape în fiecare miercuri. Artiști, performeri, dar și amatori vin și se pot produce timp de 15 minute în fața unui public. Totul este lejer, după cum îi spune și numele, nu există mari așteptări și asta îi face pe mulți dintre cei care nu au îndrăznit niciodată să apară pe scenă
să își dea cumva, nu știu, drumul în fața unor oameni care nu au pretenții să judece. Și la urma urmei, asta este și la Teatrul Lorgean, unde se întâlnesc actori, performeri, regizori, artiști, amatori. Este un fel de laborator unde se performează cumva fără așteptările artistice pe care le presupune un teatru instituționalizat, un teatru unde ai plătit. Revin la asta pentru că întotdeauna așteptările sunt relaționate cu finanțele. Cumva Teatrul Lorgean va supraviețui în orice criză economică, pentru că obiecte se găsesc întotdeauna prin casă. Ne reîntoarcem la Troc. Și de asemenea m-a deranjat întotdeauna legat de artă. M-au deranjat actorii sau regizorii sau, mă rog, artiștii care când pronunță artă, li se rotunjește gura, mâna la piept și zic: noi pentru voi, spectatorilor, pentru voi trăim, și, mă rog, li se moaie vocea. Clar că ceilalți oameni ar trebui să le fie recunoscători toată viața pentru că ei performează. Cum am ajuns la Teatrul Lorgean am povestit, o să spun două chestii despre mine. Am terminat un liceu de chimie-biologie, apoi a urmat inevitabil o facultate de filozofie jurnalistică și asta înseamnă că nu o pricep la niciuna dintre toate chestiile astea. Adică nici la chimie, nici la biologie, nici la filozofie, poate un pic la jurnalistică. Și chiar mi-e rușine cumva că pe diploma mea scrie absolvent de filozofie. Cum relaționez asta cu Teatrul Lorgean este că nu trebuie să fii absolvent de... E foarte relaxant să nu știi nimic, de fapt. Foarte relaxant să faci în viață, la un moment dat, lucruri care să le faci când ești pregătit pentru ele sau când vin ele în viața ta și nu ca urmare a unor... ca urmare a absolvirii unei școli.